Începem lecția noastră de gramatică. Ce cuvinte și structuri din engleză ne mai enervează de data asta? Andreea mi-a scris pe Instagram așa: expertiză în loc de experiență, iar când sunt folosite împreună e chiar și mai deranjant. Domnul X are expertiză și experiență în domeniu. Așa e, ai dreptate, Andreea. Cuvântul expertiză există în română, dar cu sensul de cercetare. Noul sens adăugat, experiență, e din engleză și nu e încă în dicționare. Nu știm nici dacă va fi. Continuăm așadar împreună seria exemplelor de la dumneavoastră și azi ne întrebăm: avem nevoie cu adevărat de expertiză cu sensul de experiență profesională, de competență în română? Haideți să vedem exemple. Vechea expertiză, ce înseamnă de fapt cuvântul în română? El e în dicționarele române și înseamnă cercetare tehnică, raport al unui expert, consultație, expertiză tehnică putem să spunem, sau expertiză medicală. Vedem acum noua expertiză. A început cuvântul să se folosească cu sensul de experiență, competență profesională, talent, abilități recunoscute și validate într-un anumit domeniu. Și vedem două exemple din presă. Gigi Becali e criticat de un fost președinte al Rapidului pentru cum o conduce pe FCSB. Nu are expertiză. Ce înseamnă experiență, abilitate, poate aici. Un alt exemplu: are expertiză în alte domenii. A spus Nicolae Ciucă despre Roberta Anastase atunci când a primit o funcție în conducerea BNR, iar în spațiul public, cum vă amintiți, se zicea că nu ar avea competența necesară pentru astfel de poziție. Expertiza apare deci cu sensul de experiență, competență profesională, cunoștințe, abilități recunoscute și validate. Vedem definiția din engleză, pentru că sensul acesta de experiență e copiat din engleză, unde expertise înseamnă cunoștințe sau abilități de expert într-un domeniu, în legătură cu un subiect sau cu o activitate. Și în engleză putem să spunem expertiză tehnică, științifică sau profesională, dar cu sensul de experiență. Exemple din engleză. We have the expertise to help you run your business. Avem experiența, traducem în română, sau cunoștințele, priceperea, abilitățile să te ajutăm să-ți conduci afacerea. Un alt exemplu din engleză și cum ar trebui să fie tradus: it is difficult to find staff with the level of expertise required for this job. E greu să găsești oameni cu nivelul de pregătire sau cu experiența necesară pentru această slujbă. Trebuie să tragem și o concluzie, nu? Tragem concluzia împreună. Ar trebui să spunem experiență, cunoștințe, competență, pricepere, abilități, studii, pregătire, ce vreți dumneavoastră în funcție de context, nu expertiză. Sunt foarte multe cuvinte pe care le avem deja la dispoziție în română, să ne exprimăm corect și cu mai mare precizie. Asta a fost lecția de gramatică. Mulțumesc foarte mult că îmi trimiteți exemple. Ne regăsim pe Instagram și pe Facebook și rubricile de gramatică le vedeți și pe antena3.ro dacă le-ați ratat la televizor.